Oricând avem nevoie de tine într-un joculeț, o să fiu aici și tu o să fii aici. O să fenomen veți fi. Fenomenul. Noi vom fi fenomenul din Ankara. Noi am jucat, am rimat. Da, asta e, asta este. Chiar v-ați descurcat și ascultându-vă, văzându-vă, mi s-a făcut foame. Ți s-a făcut poftă de ceva bun și Patricia s-a descurcat de fiecare dată în bucătărie. Ne-a pregătit pizza. Pizza, pizza cu de toate, cu salame, cu peperoni, cu ciuperci, cu de toate. Pizza pentru, cum am zis la început, pentru toată lumea. Pentru toate cu de toate sau nu? Cu de toate, pizza cu de toate. Pentru tutti. Pentru tutti. E gata, pizza o punem. Și aici avem un cappuccino cu frișcă. Deci vreau să-mi explici ce ai făcut aici. Eu tot am văzut pe Patricia că turna cafea cu cafea concentrată. Așa. De asta foloseam la colivă, dacă ne puneam la colivă la turcoaia să spune. Așa, dacă poți să le faci acasă pentru invitate, cafea și frișca. Și frișca și ai amestecat și uite că a ieșit o... Se beve cu cucheină. Și Anca ne gătește pentru că n-am lăsat-o să-și facă rețeta până la capăt. Arată senzațional. Sperăm din suflet să fie gata până la final. Acum urmează să o bagi la cuptor. Crede-mă, e foarte gustoasă rețeta asta de paste. Se poate mânca și așa? Se poate așa nu, se poate să fie rece. Uite, dacă... o să te ajut eu să o punem la cuptor. Eu o să... Da, nu v-am explicat. Ești sigură că n-ai nevoie de mănuși? Că frige. Oare. Eu zic să încercăm cu... Nu, dar să-l punem, nu ne trebuie mănuși. Nu trebuie? Nu, să-l punem. Da? Să-l scoate poverino. Am o rugăminte, deschide cuptorul, că ai lăsat fata. Nu, dar nu știam. Ai scos invitata de ieri? Am scos-o. Nu mai e. Pare că e gol acum. Perfect. Da, pentru ce uitați-vă la noi pe Instagram. Da, ediția de ieri. Dimineața cu noi și o să vedeți cum... Am pus ieri o invitată la cuptor. Da. Și a lăsat-o acolo. Da, deci ai grijă asta. Să-mi dai adresa ta de acasă. Să-mi dai adresa să-ți trimit un miel. Sau, de fapt, un porc, că vine decembrie. Da, de ce? Și am spus Andra de 3 ori. Da, nu, eu sunt... Păi te rog frumos. Da, eu și bătrân și bolnav și am văzut și pe colega noastră, Andra, care stă mereu în margine, să spună Anca, am spus Andra de 3 ori la joc, dar așa e când ești bătrân. În schimb, nu uit niciodată că avem concurs în emisiune. Niciodată. Dacă ne scrieți pe numărul nostru de WhatsApp, 0733 189898. Bravo, mă. Un mesaj, o dedicație, o urare pentru soț, soție, amant, amantă, pentru noi, pentru Andra. Pentru Anca. Pentru Patricia, pentru cine vreți dumneavoastră, important este să folosiți cuvinte ce se pot citi la televizor. Puteți câștiga un aparat de aer condiționat nou, nouț. Vă puteți înscrie de luni până joi, între orele 7 și 9, atunci trebuie să trimiteți mesajele, iar la finalul mesajului să vă treceți numele dumneavoastră complet, numărul de telefon personal și locul de unde ne urmăriți. În această dimineață, bineînțeles că noi suntem la treabă, asta înseamnă la că treabă. Și Simona Pătruleasa este la treabă, pentru că a venit să ne prezinte cele mai importante evenimente ale zilei. Bună dimineața, Simona! Așa este, bună dimineața tuturor! Iată care sunt principalele evenimente. A visat să fure un copil și a făcut-o în realitate. Vorbim despre un bărbat din Râmnicul Sărat care a răpit un băiețel de 2 ani din fața curții bunicilor. Detaliile incredibile la știri. O elevă din Iași a fost nopită în bătaie de o handbalistă de performanță, totul din cauza unui băiat. Iar în timp ce în Barcelona s-a interzis fumatul pe plajă, la noi pe litoral e plin de chiștoace. Turiștii le îngroapă în nisip fără să le fie jenă. Cu acestea, dar și cu alte subiecte, vă aștept de la ora 9 la știri. Adi, înapoi la voi. Mulțumim mult de tot, Simona. Vom urmări știrile Canal de imediat după emisiunea noastră, dimineața cu noi. Anca Panțelu ne va cânta în această dimineață. În sfârșit, Anca. Nimerit-o, dar nu, el știa de la început. Auzi, vezi că dacă nu spunea nimeni, nu te prindeai că spune Andra atât de frumos încât zici că e Anca. Așa că, domnilor, luăm o scurtă pauză de publicitate, bineînțeles, lăsăm mâncărica la cuptor, invitata o scoatem de acolo și o pregătim de cântare. Nu, Georgică? Anca Panțâr. Am revenit la dimineața cu noi, colegii mei deja se pregătesc să mănânce pizza. Anca a pus preparatul în cuptor, îl mai lăsăm puțin. Mai avem foarte puțin, a trecut și pauza de publicitate, asta înseamnă că undeva la 5-10 minute maxim e gata, nu? Adică mai vorbim puțin, cântăm și după mâncăm, că așa trebuie. Anca Panțâr a trecut pe la noi în această dimineață, ne-a gătit, dar ne va și cânta. Piesa ei se numește... Pe viața mea, eu sunt stăpână, se numește. Muzica și textul îmi aparțin, ca să știți așa. Soțul știe? Da, normal că știe. Era cu dedicație?
Nu. Acum cât timp ai scris piesa aceasta? Cred că acum vreuna, doi ani. Deci acum 2 ani. Da. Stăteai tu așa într-o cămăruță, într-o încăpere și te-ai izbit treaba asta. Să viața că, mea... Da, pe viața mea eu sunt stăpână, așa ca să știe toată lumea, că alegerile, pentru alegerile noastre în viață, răspundem doar în fața lui Dumnezeu și atâta tot. Ești un om fericit? Foarte fericit. Cum reușești să fii fericit? Păi sunt fericită pentru că iubesc. Bun. Și sunt iubită. Da. Și pentru că fac ceea ce-mi doresc, cânt publicului meu. De la oameni? Nu. Am învățat să nu mai am. Vezi? De asta poți fi fericit, că nu ai așteptări de la oameni. Dragii noștri, noi avem așteptări de la dumneavoastră și așteptările noastre sunt ca mâine dimineață de la ora 7 să ne urmăriți aici la dimineața cu noi. George, Viviana, Patriția și bineînțeles și eu. Dimineața. Cu ajutorul lui Dumnezeu vom fi prezenți în platou să râdem, să vă ținem la curent cu tot ce se mai întâmplă prin lume și de ce nu, mai o cântare, mai un dans și bineînțeles, mai un premiu. Un aer condiționat nou-nouț. Nu uitați, mâine tot la fel ne înscriem. Să aveți o zi frumoasă. Pa! Ne vedem mâine la 7. Anca Panțiru!